5 oameni. Acum o să vă pregătesc o rețetă de pizza. Facem cuca, deci punem o cană cu apă. Încălzim apa pentru drojdie. Punem Ulei. și făină cât cuprinde. Și puțină sare. La bubuș, la pâine și la Așa se frământă. cuzamoc. Se pot adăuga ciuperci opționali. Lăsăm coca să crească. Și între timp ce crește coca, pregătim compoziția. Pentru compoziție radem cașcavalul și brânza. Punem brânză sărată, batem ouăle. Aici, peste brânză, punem și un pic de cașcaval. Punem și smântână. Ce mâncăm noi aici? Mamă, ce bunătăți! Așteptăm să crească coca. Acum dăm drum la cuptor. Să încălzească cuptorul. Așa. Ungem tava cu ulei. Ungem tava cu ulei. A crescut coca. Ok. Ia uite, ia uite, ia uite. Punem compoziția. Dacă vreți, puteți să mai adăugați și carne. Noi avem carne de la un alt grătar. Tăiem ciupercile pentru a le așeza. Acum presărăm cașcavalul rămas peste pizza. O băgăm la cuptor. Pentru cât timp? Pentru o jumătate de oră. Așteptăm. Asta e pizza care am scos-o din cuptor. Uitați-o cât ce frumos arată. Este foarte gustoasă. Are aspect frumos. Și vă doresc să o încercați și dumneavoastră, că este foarte bună și gustoasă. Și simplă. Și simplă. Mulțumim!